Salutare prieteni, sunt Pro Eugen și iată că ne aflăm la garajul Eurolines. După cum v-am promis, am și postat mai devreme că voi face câteva poze aici pentru cunoscători, bineînțeles, pentru cei care au lucrat la Eurolines și încă lucrează. Vreau să vă prezint câteva mașini care au ajuns cum au ajuns. Bine, în stare bună, tocmai de aceea am și venit aici să le văd. Pasiunea noastră, pasiunea mea. După cum vedeți, prima mașină 802 tur, care a condus-o Neavali și nu numai Neavali. Vă dați seama că nu mai este inscripționată Flixbus. A rămas doar câteva mașini. B07 UE. Păi Lizarul ăsta cine o fi condus? Foarte veche mașina. B808 tur. După cum vedeți, farurile mi se par farurile. Cineva le-a uitat aprinse. Senzor, nu știu ce sunt. Nu prea reflectează ca lumea. Dar na, totuși. E B808 tur. Da? De la Scania. Albă total. Mai e un pic de verde pe sus pe acolo, prieteni. Pro Eugen vă salută și vă respectă. Ia uitați și unde a ajuns 807 tur. Unde este B807 tur, ca și celelalte mașini în garajul Eurolines, bineînțeles. Celelalte mașini sunt prin Franța, prin Germania, cred. M-am uitat pe satelit. Ia uitați ce frumos arată B807 tur. V-a fost dor de B807 tur? Să moară Gibilan. Mie mi-a fost dor de toate mașinile, tocmai de-aia am și venit aici să și filmez și să vă prezint mașinile care au mai rămas aici. B224 MRT. Asta chiar, Ilizarul ăsta chiar nu știu. Dar oricum, a făcut și curse externe. Băi, aici este o mașină B810 tur, n-am auzit de numărul ăsta, știți foarte bine că știu absolut toate numele, dar bănuiesc că este numărul nou. Asta a fost B805 RTR, din câte știu eu, pentru că, uitați, are geamul ăsta aici. Și haideți să mergem și în spate. Și după ce voi face filmarea asta, categoric voi posta și pozele. Ok? Că știu că v-a fost dor de șofat, o să șofați în curând. Și acesta este B804 tur, prieteni. Doamne, Doamne, cum este parcată. Ce jos este lăsată. Scania. Uite, îi salutăm pe toți colegii de la Flixbus, Eurolines. Toată lumea care mă știe. Ia uitați, B804 tur cum a ajuns. A făcut câteva curse externe pentru niște turiști. Uitați și sigla aici. Oricum, făcea turistice, prieteni, să nu mă înțelegeți greșit. Mariuse, uite și mașina lui fratitu. Uite la garaj aici, ia uite. Aici am intrat în curte, prieteni, și este o firmă climatică. Eu n-am mai fost pe aici de foarte mulți ani. Ai uitat lada de bere acolo. A uitat cineva lada de bere. Aici de desubt. Da, aș fi vrut să deschid, dar nu cred că merge.
Da. Ștefane, uite-ți mașina, tati. La garaj. O vezi? Hai să-ți o arăt și pe față. O mai merg o dată pe față. Pe spate. Să nu mă înjurați, prieteni. Asta de la B805 tur arată cel mai bine. Bine, B805 RTR, dar trecută pe un număr de imatriculare. Uite-ți, bă, Ștefane, mașina. Da? Uite ce joasă e, tati. Asta e. O să reveniți toți în forță, cum o să revin și eu cu fotografiile pentru voi. Categoric. Asta e o pasiune și, apropo de pasiune, îl salut și pe domnul Anastasiu, cu respect. Chiar dacă mulți nu-l suportă. Celelalte mașini, prieteni, v-am și spus, sunt afară. Doar aceste mașini le-am găsit aici în garaj. Da. Altceva ce pot să vă spun? Sunt doar câteva mașini. Gogoșarul, B807 tur, B808, da? Mariusică, plecăm, tati, plecăm. Ia uite, ți-ai uitat la dată bere acolo, de desul la ea. Pe cuvânt, dacă te mint. Ți-ai uitat la dată bere. Prieten, n-am mai putut să postez pentru că am fost blocat pe grupul acesta, care l-am deschis pentru voi și pentru toți fanii Eurolines. Și am zis astăzi să-mi iau inima din și să vin aici la garaj, să fac și un video, să fac și câteva poze, să vedeți cât de al naibii sunt eu, îndrăgostit de Flixbus Eurolines, da? Să nu mă înțelegeți greșit că am fost și la alte companii și am făcut reclamă pentru Cheză sau ceva de genul. Nu, asta a fost doar așa, pentru o nebunie de-a mea. Ok. Dacă vreți să-mi spuneți ceva acum, vă aștept cu mare, mare drag să-mi spuneți ce vreți voi. Suntem online, live. Doamne, cum era 804 tur înainte. Ia uitați ce genți are acum. Nici cele măcar originale nu mai are gențile. Ia uitați. Asta e altă viață. După cum vedeți, este chiar altă viață. Băi, nu știu, mă învârp aici între autocarele astea, dar îmi pare rău că n-am găsit și eu pe cineva să stau și eu de vorbă. Chiar îmi pare rău. Zici că sunt abandonate autocarele astea, pe cuvânt. Nu o să mai stau mult aici, o să plec și eu. Aici, în depozit, autocarele au rămas aici. Da, știu, Ștefane, că mai sunt în garaj pentru că am văzut. Da, încuiat, adevărat, boss. Adevărat, fane. Adevărat. Știu că mai sunt și acolo, dar na. Nu știu dacă pot să intru acolo. Dacă e cineva. Asta e șmecheria. Haideți că încerc să mă duc la garaj în partea cealaltă să vedem, da? Da, totul e încuiat pe aici. Salutări din Franța! Când porniți la drum? Păi nu știm. Habar n-am. A, uitați aici. Garaj. Garaj cu marfă. Da, e Chini, nici n-am auzit de firma asta. Băi, nu cred că... A, aici e garajul.
Da, aici este. Dar nu știu dacă mă lasă și pe mine cineva să intru, că văd că e închis. Intrarea oricum e pe partea aia. O să intru și un pic pe aici, sper să nu mă jure lumea, că intru cu forța pe aici. Să vedem dacă sunt autocarele aici în garaj, cum zice Fani. Opa! Opa, prieteni, ia uitați unde sunt, prieteni. Sunt în garaj. Așa, Fani, mâncați și eu cu tot. Ai naibii cu statul român. Adevărat, ia uitați. 135 turi în garaj. Și multe alte autocare care sunt mai bine întreținute aici în garaj. Sunt mai altfel, alea pe afară zici că sunt abandonate. Doamne, ia uite, Doamne, Doamne. Ăsta din dreapta nu știu ce e, habar n-am, nu se vede. Dar toate mașinile, bă, nu e nimeni pe aici. Da, da. Salut! Eu sunt un fotograf de la Eurolines și am venit să fac un tur la garaj și să mai prezint băieților mei mașinile, înțelegi? Da. Nu e nimeni pe aici? Zic, tu ești de la firma asta de aici, nu? Ok. Bine, toate bune. Și ok, prieteni, nu e nimeni pe aici, am vorbit cu băiatul. Totul e închis. Da, staționăm. A, da. Adevărat, Florine. Ăsta e B805, în dreapta aici. Păi ăsta mamă, dar văd că s-a zgâriat și geanta la B805. Parcă mașina asta era cea mai bine întreținută. Toate mașinile sunt la fel. Da, prieteni, deja mai ia lumea la întrebări aici, unde sunt, ce fac, ce și cum, ce sunt, unde sunt. Ce pot să vă spun? Am fost încântat să vin pe aici, să vă mai uitați și voi la autocare. Eu o să plec acum. O să mai dau un tur pe la mândrele mele pe aici. Și na. După aia mi-au rămas bun de la voi. O să postez și pozele care le-am făcut aici. Da, nu sunt chiar toate în garaj, toate mașinile. Din câte știu pe GPS, m-am uitat dacă mai e GPS-ul la vechi. Sunt și câteva afară. Uitați. V-am lăsat că e lumea aici. În rest, toate cele bune. Ok? Ciao. Vă postez și pozele imediat.